Din arestul din Hexagon, guru român Gregorian Bivolaru se plânge de faptul că, fiind înzestrat cu daruri extraordinare, aceasta îl face constant victima unor conspirații politice. Așa să fie! Parchetul din Paris tocmai a deschis o anchetă judiciară, iar Bivolaru este inculpat oficial în Franța pentru mai multe infracțiuni. Autoritățile franceze avansează ipoteza că, sub masca exercițiilor yoga și inițierii spirituale, fondatorul mișcării de integrare spirituală în absolut conduce, în fapt, o sectă ce favorizează răpirea, traficul de persoane și abuzurile sexuale. Unele dintre aceste infracțiuni sunt pasibile cu pedeapsă de până la 30 de ani de închisoare. În ultima vreme, nu puțini observatori ai fenomenului oriental poposit în ultimele decenii pe meleagurile noastre au ajuns să-i socotească pe bieții cursanți ai școlii yoga, condusă de mioriticul iluminat Bivolaru, drept autentici sclavi sexuali. Prin intermediul manipulării psihice, persoane vulnerabile ajungeau practic să fie oferite ofrande sexuale pentru îndrăgitul maestru. În vârstă de 71 de ani, cu cetățenie română și suedeză, Bivolaru are un aspect neîngrijit, poartă ochelari mari și este cel care a fondat în anii 1990 mișcarea pentru integrare spirituală spre absolut, MISA. Concomitent cu arestarea în Franța, a 41 de persoane au fost extrase din sectă și 26 de femei, care erau găzduite în condiții de înghesuială și igienă deplorabilă, a subliniat sursa judiciară. În general, numeroase femei de diferite naționalități susțin că au fost victime, potrivit acestei surse. Ni s-a spus că actul sexual a fost o consacrare, că a fost autorizat de Dumnezeu, a povestit Agnes Arabela Marques, una dintre victime, care s-a asociat cu gruparea lui Bivolaru la vârsta de 15 ani, din dorința și curiozitatea de a învăța yoga dragostei. Din 1999 își ducea existența în zona întunecatelor meandre și aspirații spirituale incerte ale guruului de origine română. Cine e cu adevărat victima aici? Nu cumva vulnerabilă aspirantă de spiritualitate ce devine rapid o ofrandă sexuală pe altarul impur al închipuitului maestru? De fapt, la ce ar trebui să se aștepte cu adevărat și care ar putea fi destinul căutătorilor de energie pozitivă și spiritualitate orientală? Rareori, religiile păgâne se abat de la asocierea imoralității sexuale cu înalta spiritualitate, iar iluminați de ocazie, precum Gregorian Bivolaru, reîncălzesc ideea că actul sexual doar mediază legătura închinătorilor cu ființe supranaturale. Înțeleptul Solomon spusese odinioară: ce a fost va mai fi, iar ce s-a făcut se va mai face. Nu este nimic nou sub soare. În religiile păgâne, antice și actuale, spiritualitatea a făcut întotdeauna casă bună cu imoralitatea sexuală. Prostituția sacră era practicată pe scară largă de faimoasele vestale în mai toate ritualurile dedicate diferitelor zeități ale iubirii: Afrodita, Isis, Asherah, Astartea sau Ishtar. Dincolo de presupusa sacralitate, prin sexualitate a uniunii divino-umane, prostituția sacră se păstrează ca o pagină rușinoasă interminabilă a istoriei umanității. Abuzul excesiv al tinerelor, de obicei sclave, alese pentru frumusețea lor, era urmat de violențe extreme, ucideri și foarte multe sinucideri. Este ceva nou acum? Cele 26 de victime descoperite în secta lui Bivolaru ne prezintă o istorie asemănătoare. Dar oare câte victime neștiute se pot așeza pe lunga listă acestui guru? Biblia ne oferă o imagine clară a consecințelor acestor practici în relatarea unei scene aproximativ similare din istoria lui Israel, atunci când poporul lui Dumnezeu a adoptat temporar practicile moabite ale închinării idolatre. Poporul s-a dat la curvie cu fetele lui Moab. Ele au poftit poporul la jertfele dumnezeilor lor și poporul a mâncat și s-a închinat până la pământ înaintea dumnezeilor lor. Conceptul biblic de spiritualitate nu presupune însă nicio astfel de inițiere, dimpotrivă. Care este alternativa spiritualității din punctul de vedere al scrierilor sacre creștine? Urmărește top 7 lucruri din Biblie despre inițierea în spiritualitate în materialul pregătit de Opinia Production.